Bună ziua tuturor, iubitorilor limbii române! În videoul ăsta vreau să vă vorbesc despre cântăreții mei preferați. Eu am învățat singur limba română și am făcut-o chiar și ascultând muzica. Muzica românească e foarte frumoasă, îmi place mult și am niște cântăreți pe care le iubesc foarte mult pentru că ei m-au ajutat foarte mult să învăț limba lor, cu muzica lor frumoasă și cu versurile lor foarte frumoase. Numărul 1 în lista mea e o formație dance românească care se numește DJ Project. Eu ador foarte mult formația asta, e foarte frumoasă, face muzica foarte frumoasă, foarte plăcută. De exemplu, îmi plac foarte mult piesele ca Mi-e dor de noi sau Privirea ta sau Ochii care nu se văd, Patru camere și mai multe. Cred că fiecare piesă lui DJ Project e o piesă frumoasă, fiecare piesă devine hit foarte repede în România pentru că românii au un gust foarte bun și se pricep foarte bine cu muzica și așa că DJ Project trebuie ascultat și de la voi dacă vreți să vă îmbunătățiți cunoștințele limbii române. Și apoi pe numărul 2 se află Andra. Andra e după mine cea mai frumoasă voce din România. Ea cântă foarte bine, are o voce minunată și îmi place foarte mult. Piesele care îmi plac mai mult sunt Dragostea rămâne, Inevitabil va fi bine și Avioane de hârtie, o piesă care a făcut în colaborare cu un artist rap. Și la sfârșit, pe numărul 3 se află o altă cântăreață foarte minunată care se numește Elena Gheorghe. Elena are o voce care îmi place foarte mult și eu iubesc piesa ei Te ador. E o piesă foarte frumoasă. Elena face muzica dance și a cântat și în limba engleză, dar voi vreți să învățați limba română, așa că vă sfătuiesc să ascultați piesa Te ador. Și acum aș vrea să știu de la voi, să aflu de la voi care sunt artiști români care vă plac cel mai mult și dacă ascultați în general muzică în limba română și sau în alte limbi ca să le învățați. Și dacă video v-a plăcut, hai să-mi dați un like, vă rog, și abonați-vă la canalul meu. Ne vedem pe curând cu un nou video. Pa, pa! La revedere! Ciao!